Bun găsit, vă spun, la Observatorul Prahovean Live. Alături de mine astăzi îl avem pe domnul Daniel Ioniță, candidatul Prahova în acțiune la Primăria Câmpina. Bine v-am regăsit, domnule Ioniță. Bine v-am regăsit și eu. Dacă data trecută am discutat mai mult despre, să spunem, cariera dumneavoastră și trecutul foarte interesant, din punct de vedere al evoluției în calitatea noastră de tânăr participat la Revoluție, pe urmă în exil în Belgia și ulterior ați revenit în țară. Astăzi aș vrea să ne concentrăm mai mult pe ceea ce dumneavoastră le propuneți câmpinenilor, pentru că am observat în campania preelectorală, să-i spunem așa, că din păcate lipsesc ideile principale ale candidaților în ceea ce privește propunerile de dezvoltare, modernizare a localităților unde candidează. Foarte mulți au început să se atace, observăm în spațiu, mai ales online, tot felul de atacuri politice, mai mult sau mai puțin murdare. Cred că oamenii, dincolo de nebunia asta politică, își doresc să afle de la candidați și ce anume le propun candidații, cu riscul ca lumea să spună, a, iar ne promit și nu se întâmplă nimic. Totuși, cred că face parte din jocul ăsta electoral să le spunem oamenilor cam ceea ce le propuneți dumneavoastră. Așadar, haideți să faceți o scurtă prezentare, nu doar a dumneavoastră, ci mai ales a celor care fac parte din echipa dumneavoastră, pentru că alături de dumneavoastră ca și candidat Prahova în acțiune la Primăria Câmpina aveți și o listă de candidați la Consiliul Local. Cam cine sunt, cu ce se ocupă și mai ales cât de, să spunem așa, câtă experiență politică au persoanele respective care se regăsesc pe lista de la Consiliul Local. Da, păi o să încep până a vă spune că cei 10, primii 10 de pe listă sunt toți tineri, media de vârstă este sub 30 de ani. Asta înseamnă că sunt toți tineri care își doresc să facă ceva, n-au făcut politică până acum, n-au niciun fel de experiență politică, în schimb au experiență profesională, fiecare în domeniul lui. Am spus-o și o spun în continuare că faptul că politicienii trebuie să intre în lupta asta electorală este o normalitate, așa e democrația. Numai că pentru funcțiile publice, pentru funcțiile de consilieri, cât și pentru funcția de primar, mie mi s-ar părea normal să existe o oarecare expertiză, o experiență. Omul să vină în fața Consiliului Local, în primul rând, cum ați spus și dumneavoastră, cu niște inițiative. Inițiativele trebuie să izvorască din cunoștințele lui profesionale și din discuțiile pe care le are persoana respectivă cu cetățenii. Pentru că, până la urmă, să nu uităm că cetățeanul este cel care te mandatează și te trimite în Consiliul Local cu problemele lui. Nu poți să vii tu acum să spui, domne, știi, eu aș vrea să fac un heliport în Câmpina, n-are nevoie orașul de heliport, dar eu vreau să-l fac. Nu e ok. Și atunci, în decursul celor, în precampanie, în principiu, oamenii trebuie să culeagă informațiile, candidații trebuie să culeagă informațiile de la cetățean și să meargă să le prezinte în campanie ca și idei de campanie. Deci nu ar trebui să fie ideile noastre, ci ar trebui să fie ideile cetățenilor. Din punctul ăsta de vedere, ca și slogan, eu mi-am propus alături de colegii mei să utilizăm practic mergem pe două căi. Prima ar fi oameni pregătiți în funcții publice. Asta venind puțin în completarea ideii naționale că trebuie să nu mai existe oameni corupți în politică, este foarte bine, jos cu penalii, nemaipomenit, dar haideți să-i înlocuim cu oameni pregătiți. Da. De asta am ales primii 10, de fapt sunt toți, dar primii 10 pe care i-am promovat, sunt toți tine și sunt toți oameni care își doresc să facă, să schimbe ceva în oraș. Și care au demonstrat prin carieră, nu? Și prin familii, acolo unde este cazul, că au reușit în viață. Că, de fapt, despre asta vorbim. Bun, dar cum i-ați convins pe tinerii respectivi să vi se alăture? Pentru că, de obicei, din păcate spun pentru noi toți, tinerii preferă să nu se murdărească cu ghilimele de rigoare, să nu se implice, să își folosească timpul liber pentru orice altceva, mai puțin politică și mai ales administrație. Cum i-ați convins să vină lângă dumneavoastră? Păi convingerea a fost foarte simplă. În momentul în care am plecat la acest proiect, acest proiect este un proiect nou, un proiect de la capăt, în care nu au existat politicieni, deci în afară de mine și cum m-am subșidat trecută de domnul Mihai Apostolache, care nu i-a mai făcut politică, dar n-am făcut politică, n-am fost implicat decât eventual ca și eu cum am fost consilier local, n-am condus până acum
o localitate ca să pot să vin să spun, domne, știți, dumneavoastră tot ați fost, ați făcut sau nu ați făcut. De asta am și-a văzut foarte multe atacuri pe, în mediul online, foarte multă lume mă critică, deci după postările pe care le-am avut, lucruri care, bineînțeles, pe mine mă amuză. Unii spun că nu, unele persoane spun că nu sunt frumos, nu spun și pe această cale, nu candidez la concurs de frumusețe. Asta vreau să zic. Deci asta, lume, n-ai față de primar. Nu știu dacă primarul... Asta cu fața, nu știu, anul câteva exemple. Traian Băsescu, de exemplu, n-a avea față de președinte. Da, și totuși, cam de două ori, adică... Da, e adică nu știu dacă fața trebuie să conteze așa de mult. Care? Eu zic că trebuie să conteze mai mult studiile. Doi, ce ai făcut în ultimii 8 ani când ai fost consilier local? Păi, dragi câmpineni, ce am făcut în ultimii 8 ani? Păi am făcut foarte multe lucruri pentru oraș. Ce mi-a permis mandatul? Ce înseamnă mandatul unui consilier local? Păi înseamnă așa, în primul rând, să prezinți niște proiecte, să treacă la vot, să fie aprobate de consiliul local. Asta este treaba mea. Acum că nu s-a asfaltat sau că nu s-a reparat nu știu ce, nu mi-a intrat în atribuții și n-am avut cum să acționez. De asta îmi doresc să ajung și să pot rezolva aceste probleme. Trebuie să spunem că dumneavoastră ați fost consilier local din partea unor partide care nu aveau majoritatea în consiliul local și nu putea să determinați executivul, în speță cel care își termină mandatul acum, să facă ceea ce îi spunea un consilier minoritar, nu? Da, pentru da. Că el avea deja o majoritate în consiliul local cu care jongla și în care putea să facă orice. Da, eu de asta vă spun că am avut aici am avut o chestie. Eu am fost totuși bucuros că în cei 2 ani de în cei 8 ani de consiliu local am avut câteva proiecte care mi-au trecut, deși eram în opoziție. Vreau să vă spun, dragi ascultători, că mi-aș dori ca fiecare consilier care a fost în ăștia 8 ani să vină să spună tot atâtea proiecte cât am avut și eu, vorbesc din cei din opoziție, nu din cei care au fost la putere. Cei care au fost la putere, normal că au avut la dispoziție majoritatea. Au avut și pârghiile. Bineînțeles. Și tinerii respectivi, nu știu, dați-ne câteva exemple, de exemplu, mă rog, cum ar fi profesia, pregătirea, ca să ne dăm seama, pentru că e important și ce echipă are în spate un candidat. Da. Păi, acum spun că am candidați din toate domeniile, deci am ingineri, un domn și o doamnă ingineri, doamna cu un copil, domnul necăsătorit, dar ingineri în domeniul industrial. Am un biochimist, un geograf, care o să mă ajute la partea de, pentru partea de turism, pentru că a terminat da. Domeniul. Am și un tânăr de 25 de ani care a terminat științe politice. Deci o să am și un, să zic așa, om care a studiat domeniul politicii. Am o fată care este învățătoare. Deci mă voi apleca cu siguranță și asupra educației. Ați încercat să acoperiți domenii, să spunem, strategice, adică să aveți câte un om cu expertiză în fiecare da. Domeniu, da. Astfel încât în momentul în care cereți părerea, omul respectiv chiar să fie avizat. Exact. Și pot să vă spun că nu numai în primii 20, dar în cei 100 și aproape 40 de membri pe care i-am, pot să spun chiar aproape toate profesiile, de la silvicultor la om simplu care lucrează, muncitor, pentru că avem nevoie de toți, avem nevoie de ideile tuturor. Bun, și tinerii respectivi, spuneați dumneavoastră că, mă rog, oscilează ca vârste între 25 și, nu știu, 35-39 de ani. De ce au răspuns pozitiv apelul dumneavoastră? Că bănuiesc că i-ați contactat pe fiecare și i-ați spus, uite, vreau să candidez dacă vreți să faceți parte din echipa mea. Nu știu, dacă mă credeți, de ce au acceptat? Și astăzi am avut plăcerea să primesc pe cineva la noi, în partid, un om care m-a contactat pe Facebook și care a zis, mă rog, a scris la un moment dat un comentariu la o postare de-a mea, i-am răspuns și a zis, după 30 de ani, primul om politic care îmi răspundeți în persoană și nu îmi răspunde o persoană plătită, îmi răspundeți în persoană și mai mult decât dată mi-ați dat și numărul de telefon, adică mi se pare o chestie. Și a spus, da, asta am făcut, asta o fac de 8 ani, eu am dat numărul meu de telefon, nu știu dacă mai există câmpinean care să-și fi dorit să-l aibă și să nu, și să nu îl dau. E normal să vă ascult. I-am răspuns, a vorbit, astăzi a venit și a semnat adeziunea la partid. Da. Deci așa au venit oamenii și pot să vă spun că din primii, deci de pe lista de consilieri am 4 persoane care au venit, persoane de pe net. Deci obiectiv, am intrat în colaborare, în discuții cu ei, necunoscându-ne, deci ne-am întâlnit pe rețeaua de socializare. Bun, spuneați dumneavoastră că ați identificat mai multe, să spunem, probleme ale comunității, probleme care nu au fost rezolvate în ultimii, nu știu, 10-15 ani. Aș vrea totuși, având în vedere contextul acesta destul de potrivnic din punct de vedere al siguranței sanitare, să ne spuneți dacă aveți un plan pentru Spitalul Municipal Câmpina, spital care este suport COVID și care are un statut special acum, dacă intenționați să veniți cu, nu știu, plus valoare în domeniul ăsta medical, are
este foarte, foarte important. Mai ales că Spitalul Câmpina se află într-o zonă unde nu vin doar câmpinenii, ci și cei din zonele limitrofe. Da, asta este o problemă pe care am remarcat-o cu câteva luni de zile în urmă. Deci, practic, după ce a început pandemia și Spitalul Câmpina a fost declarat spital suport COVID, mi-am dat seama că foarte mulți câmpineni au venit și au început să facă apel la mine, nu avem acces la serviciile sanitare. Cum facem? Haideți să mergem la Ploiești. Oamenii nu au toți posibilitatea să se deplaseze și aici. Nu vorbesc de cei din Câmpina, ci vorbesc și cei din localitățile limitrofe. Noi vorbim aici de practic 300.000 de oameni care au de servici de spitalul exact. Municipal, care la ora asta se regăsesc nicăieri. Da. Nu au niciun fel de posibilitate de a se trata. Să știți că și dacă vin la Ploiești, e o mare problemă. Adică, cel puțin în ultima perioadă, dacă ne referim strict la Spitalul Județean, au fost secții închise din cauza problemelor generate de COVID. Adică, adresabilitatea este din ce în ce mai mică. Da, mulți mi-au spus, chiar m-au criticat acum ceva pe Facebook după o postare pe care am avut, am trimis o scrisoare cetățenilor din Câmpina explicându-le că eu nu am fost și nu sunt de acord cu transformarea Spitalului Municipal Câmpina în spital suport COVID și că dacă aș fi fost primar, eu aș fi făcut toate diligențele necesare, inclusiv aș fi ajuns la primul ministru, dacă era cazul, să-l rog să facă în așa fel încât să transfere problema în altă parte. Pentru mine sunt importanți toți cetățenii și cei care au COVID. Cunosc persoane din Câmpina, chiar la două străzi de mine, o persoană care are COVID, am vorbit cu ea zilele trecute, a avut COVID și a fost considerată ciumată. Deci nici o persoană din zonă nu mai vrea să se legătură cu ea, nu putea să iasă pe stradă. Deci, într-adevăr, e o problemă. Dar acum, ce facem cu restul cetățenilor? Avem, n-aș vrea să spun acum, să încep să dau exemple și să explic unde s-ar putea, dar în zonă avem un spital care se ocupă de bolile pulmonare. Trebuie să înțelegem, COVID-ul este o boală pulmonară. Exact, adică ea trebuie tratată acolo. Mult mai logic, nu? Să tratăm într-un spital care știe să trateze, are și competența necesară, avea și aparatura necesară, nu blochez un întreg sistem sanitar din Câmpina cu oameni care suferă de diabet, de cancer, de nu vă mai spun câte persoane și câte boli mi-a da, și care acum au rămas pe drumuri, efectiv. Da. Deci eu vă spun, persoane care au avut diabet, nu pot intra, stau pe la uși ca să-și ia rețetele, sună asistenta, sună... Da, e un haos. Bunicii soției mele care au 80 și ceva de ani, nu-și mai pot lua medicamentele. Deci dacă n-am fi noi, eu pe ei văd, sincer vă spun, nu cred că ar fi putut rezista, trece peste momentul ăsta. Da, bun. Deci, din punctul dumneavoastră de vedere, Spitalul Municipal Câmpina ar fi trebuit să rămână un spital normal, cu regim normal, da? Care să trateze bolnavii de orice altceva, iar COVID-ul ar fi fost mai nimerit, nu? Să aibă o altă locație, da? Parte, bun, mai ales că exista posibilitatea. Și ca să închei cu chestia asta, eu vă spun sincer că dacă o fi să ajung în funcția de primar, pot să vă spun că prima mea prioritate o să fie să încerc spitalul din Câmpina să-l scot cu toate riscurile posibile, să-l scot din zona COVID, să încercăm să aducem orașul înapoi acolo unde a fost. Repet, luând oamenii, nu se aruncăm pe stradă cei care au COVID. Oamenii trebuie tratați, dar trebuie să fie tratați într-un mod corect și toți ceilalți. Da. Nu putem să-i tratăm doar pe corect. Se face o discriminare în sensul opus de data aceasta. Vorbind de COVID, vorbind de criza economică generată, mai ales în perioada în care a fost stare de urgență și cred că și în Câmpina, mai devreme sau mai târziu, se vor regăsi o criză de locuri de muncă. Din păcate, cei mai afectați vor fi tot tinerii, cei care atunci când merg la angajare, prima întrebare, ai experiență? Nu ai experiență, din păcate nu putem să te angajăm. Cum vedeți dumneavoastră problema asta? Foarte mulți politicieni au vorbit în ultimii ani despre un parc industrial. Problema parcului industrial putea fi rezolvat acum câțiva ani de zile. Din păcate, odată cu venirea pandemiei, este foarte greu de crezut că vor mai veni investitori străini peste noapte să creeze, să fie partea unui parc industrial. Și atunci aș merge mai degrabă pe un micro parc industrial. Asta înseamnă să nu mai avem toate necesitățile parcului industrial, care erau destul de, cerințele erau destul de importante și ca locație și ca accesibilitate la drumul național și ca suprafață de teren. Nu despuneam neapărat de suprafața respectivă de teren. Și atunci aș merge mai degrabă cu altceva. Noi suntem o zonă, eu zic, optimă pentru implementarea unor micro-întreprinderi, un întreprinderi nu neapărat de industrie, ci un întreprinderi, spre exemplu, în domeniu, acum lucrez eu în IT, da? Sunt foarte multe cereri în IT.
de societăți care nu mai vor să mai lucreze în București, suntem totuși la 80 ceva de kilometri de București și putem localiza societăți în cadrul Câmpinei care să nu fie poluatoare, deci să nu avem o problemă cu mediul, însă gen birouri, oameni care să lucreze să creeze plus valoare. Da. Plus valoarea creată să o avem aici și să nu exportăm. De asta spun copii, avem nevoie de copii deștepți, inteligenți, dar pe cărora trebuie să le creăm ceva, să le dăm un lucru. Ce? N-am. Păi dacă n-am, să-i dau un loc de muncă în Câmpina. El ce face? Pleacă. Dacă nu pleacă în București și nu găsește, pleacă în afara țării. Le-am spus câmpinilor și colegilor care chiar sunt pe listă, le-am spus, vă rog, susțineți-mă și haideți împreună să-i lămurim pe toți tinerii să ne ajute să facem o echipă puternică, să dezvoltăm Câmpina și nu numai să rămână în Câmpina, dar să vină și alții în Câmpina, să devenim un loc important din punctul ăsta de vedere pentru România. Bun. Câmpina, deși este municipiu, nu se poate lăuda totuși cu un buget foarte mare, nu știu, pe măsura Ploieștiului, deși aici sunt niște probleme foarte mari din punct de vedere al bugetului local. E clar că bugetul de investiții pe care l-ar avea inclusiv primarul Daniel Ioniță, atunci când constituie bugetul, cel de investiții ar fi cu siguranță mult mai mic față de necesitățile orașului. Care ar fi alternativa totuși la deja celebrele taxe și impozite pe care, din considerente inclusiv umane, nu le mai poți majora, da? Mai ales în contextul ăsta economic. Bineînțeles. E clar că, în afara banilor publici, banii pe care avem la dispoziție, banii de la bugetul local, există două surse de finanțare. Banii guvernamentali și banii europeni. Eu pot să vă spun că o să-mi fac o prioritate din accesarea fondurilor europene. Am fost în anul trecut în 2-3 localități din țară ca să văd cum alți primari au reușit și acum pot să vă spun că am fost și am văzut cum a făcut primarul de la Oradea. Am trecut pe lângă Arad să văd ce s-a întâmplat la Ciugut, faimoasa localitate care... E un exemplu de bune practici, din punctul ăsta de vedere. Cred că asta este soluția. Dar bine, dacă au reușit ei, bănuiesc că nu sunt extratereștri. De fapt, asta vorbim. Dar eu nu pot să înțeleg. Dacă a reușit primarul unei comune de care n-a auzise nimeni până acum, da, să atragă 10 de milioane de euro, sau primarul din Oradea să transforme Oradea, care acum 10 ani era un oraș dezastru din punct de vedere al infrastructurii, da? Să fie acum obiectiv turistic și să depășească Clujul chiar la multe capitole, de ce n-am putea face și noi, nu știu, Ploiești, Câmpina, Valea Prahovei, ca să marșăm pe zona de local, să spunem. Am lângă mine două persoane care se ocupă de fonduri europene, pe care mi-au spus că vor acorda tot sprijinul necesar pentru accesarea de fonduri europene. Că, practic, problema mare care e? Problema mare e că oamenii care sunt la ora actuală în primărie, ei fac ce pot. Sunt foarte puțini. Eu am atras atenția actualului edil deja de vreo 3 ani de zile, că mai trebuie să angajate persoane pe fonduri europene, dar persoane care să fie angajate... Cum, domnul Ionuță? Păi avem nevoie de secretare, avem nevoie de oameni care să plimbe hârtiile dintr-o parte în alta, avem nevoie de șoferi, avem nevoie de tot felul de personal din ăsta auxiliar, care, din păcate, cu tot riscul de a fi înjurați, nu produc niciun fel de plus valoare într-o instituție publică. Oamenii ăștia nu neapărat că ar trebui să fie dați afară, însă cred că ar trebui reorientați către niște lucruri simple și productive pentru instituția respectivă. Mai ales că nu mai vorbim de salarii mici, să ne înțelegem. Da, nici nu cap pe vorba de salarii mici. Eu am încercat să înțeleg altceva. Am vorbit, ca să nu intrăm în detalii tehnice, pot să vă spun doar atât. Procentul de oameni, gândiți-vă că la noi la fondul european acum sunt vreo 3-4 angajați din 400, adică undeva la 1%, da. Și l-am întrebat și pe primarul de la Oradea. Și în momentul în care am spus cât avem, a început să râdă, mi-am dat seama, nici nu am vrut să-l întreb mai mult. Cam care e proporția în partea cealaltă, da. Deci nu poți cu 3-4 oameni să accesezi nu știu câte fonduri europene. Deci oricât ar fi oamenii de bine pregătiți. Absolut. Nu au timp. Volumul de muncă este uriaș. Pentru că un dosar... Deci un dosar e de 2-3 bibliografi întregi, documente care trebuie făcute. Când să le fac? Cine să le facă? Ăia 4 angajați? Imposibil. Da, și atunci apar situații în care se pierd finanțări importante și, finanțări importante. Și investiții care puteau fi efectuate până acum nu au mai fost puse în practică din cauza lipsei de fonduri. Chiar am avut acum 2 ani de zile, am început cu alți colegi din Consiliul Local, am avut o discuție pentru accesarea fondurilor europene pe partea ecologică, deci pentru transport urban. Și nu s-au putut face pentru că nu au avut cine să urmărească documentația, cine să urmărească ghidul solicitantului. Apropo de tineri bine pregătiți, repet, trăim o situație specială, în 3 săptămâni începe școala, nici acum, din păcate, nu știm
ce scenariu e ca la semafor, că e verde, că e galben, că e roșu, nimeni nu știe nimic deocamdată, din păcate, haosul este general, inclusiv în sistemul educațional și la cum, din păcate, la cum evoluează pandemia, mai mult sau mai devreme sau mai târziu vom avea de face din nou cu școala online. Cât de pregătite sunt școlile din Câmpina, de exemplu, pentru acest sistem educațional alternativ? Ce pot să vă spun e că în luna martie am avut o discuție la primărie și am întrebat, doamne, care e situația? Vreau și să știu, în Câmpina, nu mai eram consilier local, n-am putut să fac o cerere oficială, cum aș fi făcut-o dacă eram consilier local, am încercat să întreb și în stânga-dreapta, mi s-a spus că se așteaptă directive de la județ. Punct. S-a încheiat discuția. Eu am spus în momentul respectiv, dacă eu eram în luna martie primar, eu pot să vă spun că m-aș fi ocupat cu orice risc de a lua bani de oriunde, de la orice altă investiție și aș fi încercat ca toți copiii care sunt pe teritoriul Câmpinei, acum, sincer, nu mă pot ocupa de toți copiii din țară. Eu mă ocupez de cei care sunt în Câmpina. Locuitorii Câmpinei să aibă acces la învățământ. Nu e normal ca un copil să aibă laptop, tabletă, unul să n-aibă. Și la final, amândoi să trebuiască să dea examen. Păi nu e corect. Adică, corect. Până la urmă, învățământul trebuie să ajungă acolo. Mie mi-e frică de un singur lucru, vă spun drept. Mi-e frică de ajunge la ridicol. Ajunge să avem copii care nu ajung la școală un semestru, nu o să ajungă nici anul ăsta, nu o să ajungă nici anul viitor și ne trezim cu ei că nu mai știu tabla mulțirii. Da, la bună astea, cu siguranță se vor regăsi în educație. Da? Cu riscurile pe care eu cred că la un moment dat ar trebui să ne le asumăm, eu o spun public, ar trebui să luăm măsurile, nu cele pe care le-am auzit acum, că părintele trebuie să dea o declarație pe propriul răspundere, copilul nu e bolnav. Adică, cum să dea o declarație? Dacă ar fi medic sau ar fi n-are ce simptome? Sau să duci sau și să vezi că e bolnav la începutul semestrului. Sau cu cine ai intrat în contact. N-am de unde să știu dacă ai intrat în contact cu un copil care provine într-o familie unde există o suspiciune. E o aberație, da? Vedeți? Statul român are această, din păcate, această obișnuință proastă de a apăsa responsabilitatea în curtea părinților, profesorilor, medicilor. De fiecare dată altcineva este de vină. Da? Sau altcineva ar trebui să-și asume responsabilitatea. Revenind, practic, toți elevii ar trebui să aibă acces egal la educație prin varianta online. Prin internet, prin acces la... n-au copiii o tabletă. Trebuie cumva tu ca... Autoritate, ca edil, să faci în așa fel încât să aibă și cel care nu are. Da. Ca să echilibrezi un pic. E adevărat, e nedrept. De ce îi dai lui care nu are? Pentru că tot legea și Constituția ne obligă să avem acces la învățământ. Da. Învățământul este gratuit. Păi dacă îmi dai... Deci dacă tu spui că învățământul este gratuit și tu nu îmi pui la dispoziție în momentul în care mi-ai restrâns drepturile, dar nu pui nimic la dispoziție, păi nu mi se pare corect. Tu tot ca stat, dacă statul, la modul general, guvernul nu ia o decizie, tu ca autoritate locală ar trebui să iei o decizie să spui, doamne, stai, eu trebuie să egalizez, pentru că trebuie să respectăm cu toții Constituția. Greu, greu de tot. Vorbim de tineri, automat vorbim de sport. Nu știu care este infrastructura sportivă. Este un bazin de not inaugurat cu scandalul de rigoare, da? După ce l-am inaugurat, am tăiat panglica cu doamna Udrea, ne-am adus aminte că nu putem să-l deschidem pentru că nu avem nu știu ce autorizație sau personal angajat. În fine, mai e nevoie de investiții în infrastructura asta? E o nevoie acută și vă spun de ce. În primul rând, pentru că mi-ați adus aminte de bazinul de not este închis acum, deci nici măcar acest lucru nu s-a realizat, să facem în așa fel încât bazinul să fie deschis, nu spun ca înainte, nu spun să intre toată lumea, dar haideți să-l facem să fie deschis cât de cât, măcar pentru cei care avem un lătător de performanță asta în Câmpina. Dar să știți că din punct de vedere al normelor sanitare, sportivii de performanță pot să se antreneze în bazine închise, da? Da, e mai complicat. Peste toate astea, acum un an am venit cu un proiect susținut de guvern la momentul respectiv, deci chiar am fost și aveam susținere la nivelul guvernului pentru a construi o sală polivalentă. O sală polivalentă construită și după un proiect făcut de un câmpinean care a câștigat al treilea premiu național la arhitectură, care nu e dat de un wow. Deci totuși un proiect foarte, foarte, foarte frumos. L-am hotărât să îl cedeze autorității și să vină să implementăm împreună. Și de ce nu s-a ajuns? Și consilierii locali au considerat că nu este oportun să creăm să ducem la bun sfârșit acest proiect. Pot să vă garantez că eu mă voi lupta în calitate de primar ca acest proiect să fie implementat.
Da, spuneți dumneavoastră că în echipa de consilieri, l-aveți pe domnul, am în față lista de propuneri pentru Consiliul Local, Cristian Alexandru Angheloiu, 27 de ani, geograf. E, domnului Angheloiu, cred că i-ați putea da ca temă de studiu o valorificare a potențialului turistic pe care l-are Câmpina. Bineînțeles. Nu numai Câmpina, ci și localitățile limitrofe vor putea intra într-o colaborare, pentru că eu zic că la ora asta în Câmpina există o posibilitate de a dezvolta turismul extraordinar de mare. Să nu uităm că avem zone interesante, să nu uităm că avem Muzeul HD-ul, avem Muzeul Grigorescu, chiar dacă Muzeul HD-ul acum este în reparații, o să revină în circuit. Avem Muzeul Grigorescu, avem schițele lui Grigorescu, despre care foarte puțină lume știe că sunt în continuare, se pot vedea la Casa Căsătorilor din Câmpina. Și mai mult decât atât, de jur împrejur avem foarte multe zone turistice interesante. Ca să revin la un alt obiectiv pe care l-am, e legat cumva de turism, este acela al punerii în valoare a două spații importante din Câmpina, și astea sunt zona Fântâna cu Cireș și zona fostului sat de vacanță. E păcat că am avut un sat de vacanță unde veneau mii de copii și acum satul este în paragină. Chiar am avut un videoclip pe care l-am făcut acolo cu o persoană și îmi spunea: de ce vrei să filmezi aici? Pentru că în spatele meu este o ruină. În spatele ruinei astea, de fapt, sunt foarte multe amintiri. Sunt foarte mulți copii care au trecut pe aici. Mi-aș dori să avem din nou un sat de vacanță, dar nu național, ci internațional. Să aducem în zona noastră, pentru că e o zonă frumoasă, curată, să aducem copii din peste tot din lume. E păcat să nu utilizăm lucrurile pe care le avem și potențialul turistic de care dispunem. Pentru potențial turistic îți trebuie și drumuri. Și eu, când mai merg așa din când în când la Valea Doftanei, aș putea spune în jur sau blestem, sau, mă rog, vorbesc urât. Când trec pe Calea Doftanei, cred că îi spune o stradă... Îi zice foarte bine, e închis acum, nu mai merge. Am înțeles, bun. Dom'le, e îngrozitor. Deci drumul acela este bombardat, peticit, de ani de zile. Ani de zile, da? Chiar nu poate fi, cred că e unul dintre cele mai, să spunem așa, tranzitate drumuri, și totuși este dezastru. Nu putem face nimic din punct de vedere al infrastructurii rutiere, astfel încât neapărat turiștii, cei care au drum spre Valea Doftanei, ci și localnici, ci oamenii trăiesc acolo, astfel încât să nu mai fie nevoiți să meargă tot timpul la service, să schimbe amortizoare, bielete și alte articulații la mașini. De 30 de ani mă gândesc la un singur lucru. Când o să vină ziua în care, într-o campanie electorală, în România, în vreo localitate din țara asta, nu să mai vorbim despre asfaltări. Deci, doresc ca după 4 ani de zile să pot să vin în fața oamenilor și să nu mă întrebe nimeni de asfaltări. Da. Să fie drumurile. De ce? Pentru că putem accesa fonduri, inclusiv pentru ce v-am spus mai devreme, pe partea de transport local, se puteau accesa fonduri pentru reabilitarea tronsoanelor pe care circulă autobuzele, pe care urma să le dea. Da. Deci aveam și asfaltarea întregul, deci tot sistemul era pus la punct. Era vorba de, nu mai știu să spun, 10 sau 15 milioane de euro. Deci aveai drumurile făcute, 10 autobuze la dispoziție, ecologice, stații, pentru că și de asta putem vorbi, da? Stații adevărate, stații la nivelul, nu mai spun la nivel european acum, o să spun la nivelul Oradei. Da, exact. Avem și exemple din România. Nu mai vreau să mă duc în altă parte. Haideți să uităm în grădina la noi aici. Deci noi aici am putut să facem. Sunt alte localități. Haideți să punem și noi mână de la mână. Dar astfel de oportunități apar tot timpul. Important este să-și profiți de ele. Bineînțeles. Dar sunt în continuare linii deschise. Important este să le accesăm. Dacă nu le accesăm, nu vine nimeni să ne bage bani în buzunar. Corect. Ușor, ușor ne apropiem de final. Aș mai vrea să abordăm un subiect înainte de mesajul de final pe care o să vă rog să-l adresați celor care ne urmăresc. Vorbim tot de tineri care reprezintă viitorul și de imposibilitatea lor de a-și cumpăra o locuință de pe piața liberă, pentru că e aproape imposibil să faci rost de 70, 80, 100 de mii de euro pentru a-ți cumpăra un apartament, nu mai zic de casă. Alternativa ANL-ului a fost, dând la o parte pilele politice care, din păcate, au devenit și beneficiarii blocurilor ANL, a reprezentat, să spunem așa, o
cale pentru mulți tineri de a-și face rost de un rost în viață de o locuință. În ce măsură Primăria Câmpina ar putea dezvolta un parteneriat cu ANL, astfel încât condițiile avantajoase de creditare să poată să ajungă și la câmpinenii tineri? După cum v-am spus de la început, eu vreau și îmi doresc foarte mult să vorbim în fapte și nu în vorbe. Tocmai de asta vă spun că m-am discutat mai devreme despre sala polivalentă, despre care înainte să vorbesc m-am dus și am găsit un proiect și am vorbit la guvern de finanțare. Tot la fel voi face și cu celelalte proiecte. Revenind la proiectul pe care l-ați spus, anul trecut am vorbit și s-a ajuns în presă, am fost la Ministerul de Resort, al cărui teren există, deci e un teren pe lângă școala de poliție, vreo 5 hectare, și am vrut să dezvoltăm acolo o zonă, un cartier nou, automat și cu ANL. Da. Am obținut aprobarea de la minister, urma ca primarul respectiv, autoritățile locale, să ia legătura să facă formalitățile necesare. Eu am deschis ușa, nu pot face mai mult. Când am ajuns la minister și ce mi-au spus cei de la minister? Dumneavoastră cine sunteți? Consilier local. Să uitați așa la mine, și primarul? Cel care are drept de semnătură, dumneavoastră cel care să trebuie. Semnați. Absolut. Deci, cum ați venit aici? Păi, m-am zbătut să vin. Vedeți, aici e o problemă. În momentul în care există niște oportunități de care noi nu beneficiem. Adică, totuși, despre asta vorbim. Din aici, păcate. Asta e marea problemă. Și acest proiect ar putea fi, să spunem, repus în discuție, bineînțeles. Da. Deci, există deschidere din partea ministerului respectiv pentru a ceda acel teren. Gândiți-vă că la ora asta partidul de guvernare și primăria au aceeași coloratură politică. Da. Ar fi și fost foarte simplu. Ar fost foarte simplu. Bine, să... Eu am fost pe vremea în care era altă culoare la guvernare, da. Și totuși am obținut aprobarea. Numai că, vedeți, noastre lucrurile se pot face și cu un mic, întotdeauna, în politică se spune un compromis. El aparține Ministerului de Interne. Ministerul de Interne a spus foarte clar, dom'le, noi vrem să vă dăm terenul cu condiția să ne dați nouă niște locuințe după ce le-o să face. Nu cred că era mare lucru să zicem, le facem până ANL, nu le facem noi. Deci dacă facem înțelegerea și ANL-ul o să vă cedeze niște apartamente, n-am nicio problemă. Adică facem 200 de locuințe și vă dăm și vouă 50, da. Nu cred că rezează Câmpineanu. Important era să se facă. Da. Bun, domnule Ioniță, un mesaj pentru câmpineni, vă rog. Pot să vă spun, mesajul meu pentru câmpineni e următorul. Apropo de faptul că pe 27 septembrie vor fi voturile, va fi votul, eu am o singură rugăminte la oameni. Să se uite foarte bine, să analizeze toate ofertele electorale, să se gândească la ce au făcut oamenii și ce vor să facă, mai ales nu pentru ei, ci pentru comunitate, să nu uitați că cine va veni să spună da, eu am demonstrat și nu vreau să dau acum numele vreunui candidat, eu am demonstrat că am făcut, una e să faci la țară, alta e să faci la oraș, iar alt lucru foarte important, să veniți cât mai mulți la vot. Da, protejați-vă cu mască, cu mănuși, și să nu vă fie frică să mergeți la vot. Să votați, pentru că votul dumneavoastră este cel mai important lucru pe care îl aveți. În ziua respectivă, vă mandatați 19 persoane, consilieri locali și un primar, să vă reprezinte timp de 4 ani. Aveți grijă, cui dați votul dumneavoastră, astfel încât după 4 ani să nu vă pară rău că l-ați mandatat. Da, domnul Ioniță, vă mulțumesc pentru participarea în emisiune. Cu dumneavoastră mă revăd mâine cu un alt candidat de data aceasta la Primăria Ploiești. Până atunci, vă spunem împreună, multă sănătate! Multă sănătate!